Acesta e noul Peugeot 2008, un model foarte important în gama francezilor, pentru că e SUV, pentru că e compact și pentru că acest tip de automobile se vinde foarte bine în Europa. Tocmai de aceea, noul 2008 a debutat chiar din start și cu motorizare pur electrică, una foarte interesantă de altfel. Dar în același timp s-au păstrat și motorizări tradiționale, una diesel și două ipostaze ale unui motor pe benzină. Tocmai o asemenea motorizare avem noi astăzi la test. 1.2 litri turbo, 155 de cai putere, 250 Nm cuplu maxim. Cutie automată cu 8 trepte și tracțiune față, evident. Zic evident pentru că în ultimul timp SUV-urile compacte au făcut din tracțiunea față o normalitate și din tracțiunea integrală o excepție. Peugeot 2008 nici măcar nu are vreo versiune cu tracțiune integrală, dar nici generația precedentă n-a avut una. Așadar, haideți să vedem cum se simte astăzi pe viu cel mai nou model Peugeot din epoca modernă. Cât de germanic e sau cât de universal a devenit el. Sau dimpotrivă, câte din străinătățile franceze le-a păstrat la bord. Cum se simte de fapt atmosfera și senzația de la bord. Sau cât de SUV e până la urmă. Sunt Ilie Toma de la piața auto.md și astăzi vom testa prin Moldova noul Peugeot 2008. Știți, a trecut ceva vreme de când noi nu am testat un model Peugeot, dar astăzi a venit acea zi în care punem mâna pe un nou Peugeot și îl testăm. Veți auzi multe clișee despre designul lui Peugeot. Caracter de felină, privire de leu, dar adevărul e că francezii sunt artiști în ale designului și totul depinde adeseori de inspirație. Dacă a avut designerul muză la momentul conceperii, poate ieși o capodoperă. Dacă nu s-a prea avut inspirație, iese ceva ciudat. Asta, zic eu, e din seria creațiilor făcute cu inspirație. E originală, are personalitate, are soluții pe care nu le mai vezi altundeva, iar proporțiile interesante chiar arată bine de oriunde ar fi privite. Garda la sol nu este foarte mare, dar geometria e potrivită pentru un SUV, astfel încât să poți aborda un pic mai încrezut denivelările. Atunci când am testat generația anterioară Peugeot 2008, mă revoltasem foarte mult de cadranele digitale din față, pe care nu le puteam vedea niciodată normal, întrucât volanul îmi întretăia viziunea asupra lor. Ideea e că francezii au creat un soi de cockpit pe care să-l vezi deasupra volanului, nu prin spațiul creat în mod normal. Noua generație 2008 a păstrat această filozofie, doar că a reglat un pic și a ajustat localizarea acestor elemente. Haideți să vedem cum ar trebui reglată corect poziția la volan, astfel încât să vezi bine acest cockpit. Vom merge pe formula corectă de a avea înălțimea astfel încât să ai un spațiu de un pumn deasupra capului până la plafon. Deci trebuie să mai ridic un pic înălțimea scaunului, cam asta ar fi, după care îmi setez și distanța de la până la volan și uite acum, într-adevăr, văd toate informațiile de pe cockpit deasupra volanului așa cum a fost gândit de designer. Prin urmare, Peugeot 2008 te impune la o poziție corectă la volan, altfel nu vei vedea mare lucru pe aceste cadrane. Și acum cockpitul e unul 3D. Observați aici că are niște straturi de informație proiectate mai aproape de mine, iar aici mai departe. Cumva asta sugerează și prioritatea informațiilor. E plăcut făcut, trebuie să recunosc. Per total, designul mașinii dă senzația unei ambianțe plăcute, cu materiale bune, calitative, la atingere, dar sigur că unele din ele nu sunt ceea ce par a fi. Spre exemplu, avem aici pe dotarea GT Line un soi de fibră de carbon, care evident că nu este fibra adevărată de carbon, sau cusături trasate pe planșa de bord din plastic, nu din piele a mașinii. Dar ca și atingere, ca și ambianță, lucrurile sunt foarte decente. Dar există și mici probleme de ergonomie și ele sunt probleme până când te adaptezi cu adevărat. Spre exemplu, pentru cineva care n-a mers câțiva ani buni într-un model modern Peugeot, va fi dificil să-și găsească reglarea temperaturii la sistemul de climatizare. Pentru că aici am la îndemână câteva butoane fizice pentru ventilator, aer condiționat, activare, dezactivare, dar nu și de reglarea temperaturii pe care trebuie să o fac din display-ul multimedia al mașinii. O altă dificultate ar putea veni de la calculatorul de bord. Am căutat foarte mult unde să resetez consumul când am pornit la acest test și cred că mi-a luat vreo 20 minute până să-mi dau seama că butonul de resetare este pus lângă ștergătorul de parbriz. Deci nu e prea intuitiv, dar asta din nou e vorba de deprindere. Deci odată ce intri cumva în filozofia asta a mașinilor Peugeot,
cu siguranță îți va fi mult mai ușor să percepi aceste elemente și localizarea lor. Aici, spre exemplu, am un capac ce pare să ascundă un compartiment, dar mi-a luat ceva timp să-mi dau seama cum se deschide, pentru că are o linie cromată în partea de jos, pe care dacă o apăs nu se întâmplă nimic și de fapt secretul era să apăs în partea de sus, unde este nimic absolut, și atunci se deschide un compartiment cu încărcător wireless pentru telefonul mobil. Peugeot 2008 în dotarea asta are și 4 porturi USB, avem și USB-C modern, deci USB clasic. La capitolul ăsta mașina stă foarte bine. Într-o mașină modernă, mai ales una ca asta, sistemul multimedia este absolut esențial, pentru că el îți va contura o mare parte din experiența pe care o vei avea zi cu zi la bord. Așa că haideți să vedem ce funcționalități are acest sistem multimedia de top de pe Peugeot 2008, ce sistem audio i-a fost asociat și, în general, cât de intuitiv este și cât de avansată sunt tehnologiile multimedia la bordul lui 2008. Deci Peugeot 2008 poate avea două tipuri de sistem multimedia, cu display un pic mai mic decât cei ce avem aici și ăsta un pic mai mare. Important este că ambele, Apple CarPlay și Android Auto, sunt oferite standard. Iar aici unii producători germani și niponi ar trebui să ia exemplu. Astfel, mașina asta nu are un sistem nativ de navigare, dar asta nu e o problemă în zilele noastre, pentru că odată ce ai Apple CarPlay, spre exemplu, poți avea pe display-ul mașinii reprezentat un sistem de navigare pentru o aplicație pe care o ai instalată pe telefon. Spre exemplu, Waze sau Maps.me sau, nu știu, oricare alta în viitor, spre exemplu. Deci, nu e o problemă la capitolul ăsta, chiar e o soluție mai eficientă pentru zilele noastre. E important să zic și despre sistemul audio, e interesant aici. În versiunea pe care o testăm noi avem un sistem cu 6 difuzoare care sună relativ ok, dar nu e foarte impresionant. Se simte cumva tot într-un spațiu relativ mic, nu e foarte fidel, deci așa, se poate trăi cu el, dar nimic excepțional. Suplimentar însă, în calitate de dotare opțională, se poate alege un sistem audio de marcă Focal. Iar asta e o marcă foarte de nișă, dar care a reușit deja să demonstreze că poate crea sisteme audio de înaltă fidelitate. E interesant că sistemul audio Focal pe 2008 costă 1000 de euro ca dotare opțională, ceea ce este un pic mai mult decât Burmester pe modele Mercedes sau Harman Kardon pe modele BMW, spre exemplu. Nu știu dacă sună mai bine, nu l-am testat, dar ar fi interesant să-l vedem și pe acel sistem de top. Haideți să vedem cât spațiu există pe bancheta din spate a unui Peugeot 2008. Trebuie să spun că mă așteptam să fie ceva mai strâmt aici, dar e destul de bine. Am un pic rezervă chiar la genunchi, pe lățime e ok. Din păcate n-am cotieră aici pe mijloc și din păcate n-am guri de ventilare pe centru. Am doar două porturi USB și asta e tot. Dar ca și spațiu, pe înălțime, pe lățime, e ok. Deci pe lățime cred că doi adulți se simt bine, al treilea bine ar fi mai strâmt, poate un copil de statură mai mică, dar în general e bine. Portbagajul nu este uriaș, dar are o mărime decentă și e configurat destul de practic, având chiar și un spațiu de depozitare aici sub podea. Are un volum total de 434 de litri, ceea ce este decent, după cum spuneam. Haideți să vedem un pic și cum arată suspensia spate a lui Peugeot 2008. Ce putea fi acolo dacă nu o bară de torsiune, evident. Două mici neajunsuri pe care le-am observat deja la Peugeot 2008. Atunci când închizi portbagajul și eventual nu l-ai închis bine, iată, partea asta vibrează un pic și te duce un pic în eroare dacă este sau nu închis. Deci probabil cumva ai aștepta ca corpul ăsta să fie mai bine fixat de haionul propriu-zis. Și al doilea, poate de fapt nici nu e defect, dar e o mică ciudățenie, e faptul că trebuie să apeși destul de tare pe butonul de start-stop al motorului ca să oprești motorul. Din prima, motorul nu oprește, deci trebuie chiar să apeși un pic mai tare și atunci motorul oprește. În față, francezii spun că au un McPherson îmbunătățit. Nu știu exact ce înseamnă asta, dar haideți să-l vedem în condus. Volanul ăsta e neobișnuit de mic și nici măcar nu este rotund, nici oval. Deci e un soi de poligon așa ciudat, dar e foarte interesant ca și senzație. Mă simt de parcă aș conduce o mașină dintr-un joc video. Și în același timp, volanul în sine e foarte informativ, e bine conectat cu roțile. Marea fascinație mi-a dat-o însă motorul aici. De fapt, e un motor cu 3 cilindri, formulă pe care eu nu o plac aproape niciodată.
dar aici el împinge foarte, foarte bine, deși sună răgușit, așa un pic tipic de fapt pentru un motor de 3 cilindri modern, turboaspirat, și totuși împinge bine. Deci este foarte elastic la turații joase, mașina poate fi dinamică, sigur că e ajutată și de cutia cu 8 trepte automată pe care o am aici, dar tandemul este foarte reușit și mașina în final este dinamică. Cu acest propulsor, Peugeot 2008 face 8,2 secunde până la prima 100 de km la oră, iar viteza maximă ajunge la 208 km la oră. Haideți să vedem cum sună acest motor când e turat un pic mai mult. Izolarea fonică, de fapt, nu-mi permite să-l aud foarte tare, dar sunetul își menține practic același caracter și la turații înalte, spre deosebire de alte motoare care, cu 3 cilindri vorbesc, desigur, care la turații mai mici sunt mai plăpânde, așa mai răgușite, și la turații mari abia își capătă un caracter mai sportiv. Asta menține cam același caracter pe întreaga plajă de turații. Apropo, Peugeot 208 are și un regim sport, pe care ca să-l apăs trebuie să merg aici sub capacul cotierii și care o face să se tureze un pic mai tare și iată acum parcă se face cunoscut ceva caracter sportiv pe partea acustică. Oricum, motorul împinge bine, spuneam, și asta se simte inclusiv în accelerații mai intense. N-am încercat padelele, e un pic de întârziere. Bine, dar ar fi prea de tot să așteptăm super sportivitate cu padele de pe un motor cu 3 cilindri și 1,2 litri. Deci trebuie să simțim un pic cât de accentuat poate fi la modul sincer sportivitatea de aici. Haideți să vedem cum se simte Peugeot 2008 și în viraje strânse, aproape serpentine chiar. E relativ ok. Pentru o bară de torsiune pe puntea spate e bine. Mașina nu-ți dă senzația că ar avea simptom de barcă sau că n-ar fi încrezută în viraje. Iată, mai vine o serie. Să vedem aici ce va face. Secretul este să apeși un pic accelerația în viraj ca să ai vectorul păstrat. Da, suntem la limita aderenței, dar e bine. E mai bine decât aș fi așteptat și e mult mai bine decât generația precedentă 2008. Dar dacă tot ai un SUV, fie el și cu tracțiune față, ar trebui să te poți aventura cel puțin pe câte un drum de țară cu prundiș mai izolat, nu? Haideți să vedem cum se simte Peugeot 2008 pe asemenea trasee mai solicitante. Da, suspensia acestui Peugeot 2008 înghite neașteptat de bine de nivelările. Pot merge, iată, pe acest traseu de prundiș cu 70-80 la oră și mai mult dacă vreau, fără a simți vreun disconfort ieșit din comun. Iar asta îmi dă senzația de libertate, de fapt, pe care o așteptam de la un SUV, atunci când te poți porni departe cu el. Sigur, ești un pic limitat de lipsa tracțiunii integrale, dar gardă la sol și o suspensie capabilă să absoarbă asemenea denivelări deja îți dau o bună doză de încredere pentru aventuri ceva mai îndrăznețe. Peugeot 2008 începe de la 16.500 de euro în Moldova și ăsta e un preț valabil pentru motorizarea tot de 1,2 litri, tot turbo, doar că acolo sunt 135 de cai putere și cutie manuală. Versiunea pe care am testat-o noi cu 1,2 litri, turbo, 155 de cai, cutie automată cu 8 trepte, pornește de la 18.350 euro. Din start vă spun, din cele două ipostaze ale motorului pe benzină, puteți uita de cea cu cutie manuală. Asta e mult mai interesantă datorită puterii crescute și, sigur, datorită cutiei automate. Dieselul costă cu 1000 de euro mai scump decât
ceea ce vedeți aici. Dar eu zic că își merită banii doar dacă faceți navete lungi, foarte des și numai atunci. Cu benzinarul ăsta, la sfârșitul testului, noi am ajuns cu un consum mediu de 8,9 litri la sută. Nu e foarte puțin, dar am și chinuit un pic mașina, am și staționat cu ea cu motorul pornit, deci probabil ar trebui să vă așteptați la un consum de circa 7 litri mixt, 8 litri, ceva de tipul ăsta. Mașina testată de noi, cu toate dotările pe ea, costă peste 20.000 de euro. Dar e foarte generos echipată, e foarte dinamică în motorizare, e tehnologizată în dotările interioare, în multimedia, în tot ce ține de asta și e o mașină consistentă ca și ambianță generală. Își merită sau nu banii Peugeot 2008 în Moldova, spre exemplu, în contextul țării noastre? Eu zic că și merită, mai ales dacă este mai echipat, pentru că diferențele între echipări nu sunt foarte mari, dar consistența pe care o obții la bord face o mare diferență în ambianță. Dar eu zic întotdeauna că vei avea o mai mare plăcere de exploatare și de condus de la o mașină mai compactă în dimensiuni, dar mai generos echipată, decât de la una mai mare, dar mai subțiată în dotări. Are un design plăcut, are plăcerea de condus modernă a unui SUV, are libertatea asta care vine odată cu garda la sos și capacitatea de absorpție, are farurile astea full LED cu care se tot laudau germanii, la interior stă foarte bine la capitolul multimedia și tot soiul de chestii high-tech. Deci, în principiu, este un model foarte plenar, foarte interesant, care nici n-a uitat măcar de șicul ăla francez, care să te facă, de fapt, să te îndrăgostești, așa cum te face, poate, nu știu, zâmbetul unei franțuzoaice. N-am testat de mult un Peugeot, dar recunosc că între timp lucrurile s-au schimbat spre consistență, spre evoluție, mai mult decât m-aș fi așteptat. Și aș vrea foarte mult ca această evoluție să continue mai departe, pentru ca marca asta franceză să-și recapete gloria de altă dată. Eu zic că are toate ingredientele necesare.